Pentru că ne pricepem foarte puțin la teologie, dar la cultume suntem experți. Am mai auzit și această variantă, nu m-am spovedit sau nu merg să mă spovedesc pentru că nu am postit și atunci postim ca să ne spovedim sau postim pentru că trebuie să postim. Și altă întrebare, când venim să ne spovedim? Am postit, nu am postit? Eu îi sfătuiesc pe toți să vină la spovedit atunci când dau o problemă. Și nu numai. Biserica recomandă în cele 4 posturi, cel puțin de 4 ori pe an, în cele 4 posturi. Adică atunci să-ți aduci aminte mai mult de Dumnezeu și să poți să ajungi și să-ți cureți sufletul. Așa cum spuneau părinții, spovedania este un fel de baie a sufletului, un fel de duș. Eu fac tuturor comparația asta. Eu zic, ia gândește-te că sunt ani de zile de când tu nu te-ai spovedit, ia gândește-te că stai 7 ani nespălat. Da? Nu-ți faci baie, nu-ți faci duș. După 3 zile nu te mai suporți. Dar în interior tot te suporți acolo, dar la un moment dat, tot ceea ce se adună acolo, da, răbufnește în exterior și te trezești că te-ai îmbolnăvit. De ce? Pentru că sunt foarte multe răutăți, foarte multe păcate, foarte multe gânduri, foarte multe anxietăți, foarte multe depresii, foarte multe alte lucruri care vin și apasă, și apasă, și apasă și se amestecă și lucrurile se întinează atât de tare încât răbufnesc în exterior. Deci de spovedit trebuie să ne spovedim de cel puțin 4 ori pe an și cât putem de des. Răspund tuturor, ori de câte ori simțiți că ceva nu e în regulă, nu vă dă pace, nu contează că ați postit, că n-ați postit, veniți și stăm de vorbă la spovedit și încercăm să vedem ce duh este acolo și ce nu vă dă pace și liniște. E adevărat că cei care postesc înainte de a se spovedi, postesc mai mult, văd păcatele, să spunem așa, până în profunzimea lor, adică observă și cele mai fine aspecte ale unor păcate. Ceilalți le tratează așa, cumva în mare, le iau la grămadă. De aceea postul ajută, dar dacă nu reușesc să fac lucrurile când nu postesc, da? Să aștept eu să vină Paștele, a spus, Doamne, dacă ai făcut un păcat și te simți îngriat, vino astăzi și te spovedi. N-a așteptat să vină Paștele peste 2 luni ca să te spovedești acum. Nu, vino astăzi și te curăță și o să vedem care sunt efectele acelui păcat și peste 2 luni de zile, că el încă n-a plecat cu totul de acolo. De aceea îi sfătuiesc pe oameni să spovedească cât mai des. Există anumite rânduieli în care creștinii sunt cei care sunt mai răvnitori, sunt sfătuiți să se spovedească și la 40 de zile, să nu lase să treacă aceste 40 de zile fără să se spovedească și să se împărtășească. Și eu îi sfătuiesc la fel, adică oricât de des ar trebui să vină la spovedit și cel puțin de 4 ori pe an în cele 4 posturi.